salut și bine v-am găsit la un episod. Astăzi vă voi arăta cum puteți să vă faceți un intro. Deci pentru prima dată trebuie să aveți aplicația Legend și Video Show și o muzică descărcată. O să vă arăt eu un alt episod cum. Păi eu n-am postat de 2 zile pentru că nu era netul bun. Și am zis că așa. Deci pentru prima dată intrați pe Legend și vă recomand aplicația azi Screen Record. Mie mi-a recomandat un prieten și e super tare aplicația. Și uite, să zicem că vreau eu să fac game. Ok. Aici dacă vrei să alegi o imagine din galerie, dar eu nu vreau. Mi-a făcut o grămadă de intro-uri. Dar am postat doar ăla pentru că ăla era cu muzică. Deci dați mai jos și eu îl vreau post albastru. Deci vi se alege fondul. Așteptați și vi se va alege un fond oarecare. Dar trebuie să vă alegeți și uite pe să-l vreau pe dash, da? Spunem că îl vrem pe dash. Ce aș vrea un dash. Da, este un joc Geometry Dash. Și game. Vedeți? Și vă alegeți, zicem că vreau trailer, da? Modul trailer, modul periculos. În modul ca și cum ar fi un film, știți? Da. G-A-M-E game. Și cum îi dați? Dați aici save of video și vă așteaptă. Building your legend as MP4. MP4 înseamnă, cum să vă spun eu vouă, înseamnă că îți salvează în galerie, adică îți salvează videoclipul, nu și chestia asta, știți? Da. Și așteptați să vi se încarce. Eu o să dau pe pauză și o să revin imediat după ce da. Înregistrarea și așteptăm, uite că mai avem foarte puțin și ni se încarcă filmarea. După ce vi s-a încărcat filmarea, acum o să vă arăt cum să vă puneți o muzică pe care o vreți voi la anime reală. Dar bine că eu mi-am descărcat o muzică și o să vă arăt și vouă cum se descarcă una. Intrați în galerie și eu am cam foarte multe aici la Legend. Vedeți că am făcut o grămadă de acesta a fost primul meu video. Și aveți aici, da? Să zicem aici că am game și apăs play. A-M-E game. După ce vi s-a salvat muzica, dați aici înapoi și da, vă trebuie și aplicația Video Show. Dacă întrebați-ne Ganga Star Vegas, l-am scos pentru că nu-mi place să filmez cu el. Dacă nu este un joc foarte tare. După aia intrați pe Video Show. Video Show este o aplicație care mie îmi place foarte mult. O iubesc, deci e cea mai bună la editat pentru mine. Dați edita video, da? După, trebuie să aveți o muzică descărcată, orice muzică. Și poate nu se va potrivi, dar eu o să pun muzica pe care, nu știu, eu o să o dau pe asta. Yesterday. Și apăsați pe Start. Adică puțin și bum, vi s-a deschis videoclipul. Aveți game, aveți începutul, da? Și hai să dăm play în continuare. Un trailer, știi? Și ce faceți? Dați pe muzică. Dați tap to music. Da, știți chestia, dar deci dați aici la My Music. Folosește altă aplicație pentru a alege muzică. Eu nu o folosesc și avem aici. Am aici Harry Potter și eu dau pe asta. Și dau un add the music. Și vedeți? Și așa, și dacă vreți mai tare să sune muzica, dați mai așa. Și apăsați play. Și așa vi se face un editor. Cam atât și cu acest episod, ne vedem data viitoare. Dacă mai vreți videoclipuri sau dacă vreți mai multe sfaturi de la mine pe care eu să le știu, o să le filmez și o să le pun. Deci ne vedem data viitoare, la revedere! Pa!